Să încercăm acum și o scădere atunci când descăzutul este mai mare de 20. Ce spuneți? Ne vom descurca? Cu siguranță. După cum vedeți, am ales prima scădere, 24 minus 5. 24 este descăzutul, 5 este scăzătorul, iar după egal voi scrie restul, rest sau diferență. Haideți să numărăm, da, 24 de scoici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Cât trebuie să dau la o parte? 5. Cum voi proceda? Din cele 24 de scoici voi scoate 5 și le voi așeza pe banda verde, numărând descrescător de la 24 înapoi. Haideți să începem. 23, 22, 21, 20, 19. Haideți să vedem dacă am calculat corect. Am 5, 1, 2, 3, 4, 5. 5 scoici date la o parte. Haideți să vedem câte au rămas pe banda albastră. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Deci 24 minus 5 este egal cu 19. Puteam să fac lucrul acesta și prin numărare cu ajutorul degețelelor. Deci porneam de la 24 și număram înapoi descrescător, ridicând 5 degețele. 23, 22, 21, 20, 19. Vedeți? Am ajuns la 19 și am ridicat cele 5 degețele, da, care reprezintă scăzătorul, ceea ce am dat la o parte. Haideți să mai facem o scădere. După cum vedeți, am ales un număr mare, 31, da? 31 de zile pot fi într-o lună din calendar. Haideți să-mi așez pe banda albastră 31 de scoici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Din cele 31 de scoici vreau să scot 8. Deci voi așeza pe banda verde 8 scoici, numărând descrescător de la 31 înapoi. Atenție! 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24. Hai să vedem câte scoici am scos până acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dar eu trebuie să scot 8, deci mai dau la o parte una și ajung la 23 cu numărarea descrescătoare. Deci
Încă o dată verific. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 am scos la o parte din cele 31 și am ajuns cu număratul la 23. Haideți să vedem, au mai rămas 23 de scoici pe banda albastră? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Deci 31 minus 8 este egal cu 23. Cum făceam dacă mă foloseam doar de degețele? Porneam de la 31 și număram descrescător ridicând 8 degețele. Haideți să începem. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23. Da, vedeți, la a doua mână, două au rămas strânse, deci am 5 plus 3, cele 8 degețele pe care le-am reprezintă numărul dat la o parte și am ajuns cu număratul până la 23. Deci rezultatul meu este 31 minus 8 este egal cu 23. Încercăm încă o scădere, spre exemplu, 25 minus 9. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că voi porni de la 25 și voi număra descrescător ridicând 9 degețele. Să începem. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16. Vedeți, la a doua mână un degețel a rămas strâns, da? Pentru că 5 plus 4 îmi dă 9 și reprezintă numărul pe care eu îl scot la o parte. La ce număr am ajuns cu număratul descrescător? La 16. Deci 25 minus 9 este egal cu 16. Trebuie să fim foarte atenți la numărare, că în rest este ușor. Te invit să exersezi și ai să vezi că îți vor plăcea și scăderile de genul acesta. Pe curând!